Salutare, dragilor! Astăzi pregătesc pentru voi un nou tutorial. Mai întâi de toate, o să vă explic produsele cu care voi lucra. Deci, în proces de lucru, voi folosi fixatorul de la Cune Freestyle Spray numărul 86 pentru fixarea texturilor în proces. Este cu fixare medie. Așa, următoarea este spray ceară numărul 46 pentru netezirea șuvițelor. Așa, pudra pentru efectuarea tapării volumului, numărul 31, și fixatorul cu fixare puternică, 97. Deci, efectuăm toate secționările. Coafura va fi peste cap, nu vom avea cărare, partea din față. Eu acum și efectuez toate secționările, după care vă arăt și vouă. Așa, ceea ce ține de secționări, uitați-vă, voi secționa așa pe, cam pe mijlocul capului, un semicerc și voi fixa aici o coadă. Vă orientați anume la momentul ca să lăsați ceva păr care să atârne de jur împrejur, cu care vom efectua texturile direcționate spre coc. Așa, voi folosi un elastic birotic cu două clame și vom fixa această poziție. Așa, după care voi fixa un burețel pentru mai mult volum. Și burețelul îl vom prinde la fel cu ace și cu clame. Am spus că partea de sus vom avea peste cap, fără nicio cărare. Astfel îmi secționez aici zona bretonului, care o voi aranja cu direcție spre coc și voi scoate niște texturi haotice. Recomand mereu între cărări, între secționări, să efectuați un zigzag, ca să fie mai frumos și mai creativ. Și totodată va fi mai ușor de ascuns acele cărări sau acele secționări. Ce urmează în continuare? Această secvență de păr o secționez în două și o voi undula cu undulatorul cam cu diametrul 32. Înainte de undulare pulverizăm fixatorul lichid. Petenăm bine șuvița ca să extindem produsul și voi începe cu ondularea de pe interior. Și nu vă grăbiți să ondulați, așteptați să se încălzească bine rădăcina. Liberăm buclele și vom începe să aranjăm.
Așa, vom pulveriza ceară, după care pieptele în bine, textura ca să nu fie ufoasă. La necesitate, dacă ar fi prea puțin volum, s-ar putea de efectuat un tip de tapare la rădăcină. Așa, îi extindem cât mai haotic posibil. Așa. Cu ajutorul la clamă voi fixa aici de burețel. După care fixăm cu fixatorul în proces. Nu trebuie să avem niște texturi perfecte, trebuie să fie niște texturi haotice. Continuă și partea laterală. Voi secționa bucăți de șuvițe de păr. Le vom ondula și le vom aranja în coafură. Voi lăsa astfel niște șuvițe subțiri, care le voi aranja la final, ca să mai creez efectul ăsta pufos în jurul cocului. Pulverizăm fixatorul lichid, peptenăm ca să extindem bine produsul și vom ondula. Iarăși se poate de pe interior. Părțile laterale nu sunt categoric important ca să fie de pe interior, însă ondularea de pe interior vă ajută să creați mai mult volum și totodată, atunci când ondulați de pe interior, nu este necesar să efectuați acea tapare pentru a crește volumul. În continuare, eliberăm toate clamele. Așa, cele de pe burețel, dacă nu ne deranjează, putem până când să le lăsăm astfel. Așa, și începem cu aranjatul. Deci, înainte de ondulare, pulverizăm ceara. Peptăm bine șuvița și uitați-vă ce volum frumos are această șuviță și extindem iară destul de haotic această șuviță. Cu ajutorul laclame vom fixa de burețel și trageți atenția cum fixez de burețel. Uitați-vă, iau o bucățică din burete și dau peste șuviță și introduc lama la fel în burete. Este o metodă foarte ușoară de fixare. Aplicăm fixatorul și continuăm, exact la fel și cu șuvița cealaltă. Ceara pentru netezire. Peptenăm. Mai adăugăm un pic de ceară dacă este nevoie. Iarăși peptenăm. Uitați-vă, de aici la fel pot să-mi las o șuviță pe care o voi aranja la final. Acum trecem la partea de la burețel, să aranjăm deja cocul.
Așa. Și aici, de obicei, începeți cu cepea. Pulverizăm pe o șuviță ceară. Peptanăm și netezim bine, bine. După care începem să îi extindem diverse texturi. La fel, haotice, nu texturi din alea perfecte. Și cu ajutorul clamelor fixăm de burețel. Așa. La fel, mai folosim metoda de schimba direcției când avem nevoie ca o șuviță să fie trasată din altă parte. Așa. Pulverizăm ceara. Peptănăm bine șuvița. Și extindem. Fixăm cu fixator vârfurile date, iarăși pulverizăm ceara, netezim bine, bine. Deci până când le voi lăsa astfel să acumne, doar că le fixăm binișor cu fixator. Extindem bine și fixăm. Sigur că fiecare buclă trebuie bine fixată cu fixator după ce am fixat-o de burețel. Vârfurile pulverizăm iarăși cu ceară. Netezim bine. Extindem mai departe. Așa, le extindem. Le fixăm de burețel. Și fixăm și cu fixator. Pulverizăm ceara. Peptănăm bine ca să netezim șuvița. Efectuăm extinderea. Și fixăm cu clamă de burețel. Mai extindem dacă ne permite. Și fixăm cu fixator. Așa. Se primește că aici avem metoda împletire, adică facem bucle împletite și datorită la asta că noi le împletim așa haotic, obținem texturi foarte haotice și cu efect mai natural, mai lejer. Această șuviță voi face schimb de direcție să vină de pe interior, de colo, invers. Și să știți că dacă undeva veți avea nevoie de volum la rădăcină sau unde începe bucla, neapărat puteți efectua și tapare. În cazul meu, până când nu am întâmpinat această nevoie, necesitate, dar să știți că folosiți tapare la necesitate.
Iarăși extindem haotic. Bucla. Și fixăm cu burețea, cu clamă de burețea. Continuăm. Aceste vârfuri le voi lăsa, fiindcă le voi aranja la final să atârne. Și iarăși voi lua o șuviță din coadă. Și vom începe a lucra pe mijlocul buretului ca să-l acoperim binișor. Așa. Scoatem iarăși niște texturi haotice. Și fixăm cu ajutorul clamelor de burețel. Și mai extindem la necesitate. Vârfurile date le pot lua împreună. Aplicăm ceara. Netezim. Fac chiar și extinderea și fixez. Fixăm iarăși cu fixator. Deci, această șuviță o voi direcționa acolo ca să ascund această găurică sau acest spațiu gol. Și mai extindem. Această șuviță deja o voi direcționa aici, ca bază. După care, cu vârfurile rămase, vom completa între ele. Între toate aceste texturi haotice. Fixăm iarăși cu clamă de burețel. Se lucrăm bine cu fixator.
Putem lăsa și șuvițele subțiri ca să atârne. Pe șuviță iarăși pulverizăm ceară. Ceara ne ajută foarte bine să netezim texturile. Și în așa mod să obținem datorită ei o coafură mai curată. Chiar dacă vârfurile atârnă, trebuie să bine prelucrate cu ceară. Pretănăm și după le fixăm cu fixatură. Și aceasta la fel. Pulverizăm ceara. Netezim bine, bine. Și le ținem până să atârnă. Masarajez aceste două șuvițele, pulverizăm ceara, netezim bine textura, analizăm în care parte avem nevoie să completăm, ușor extinde și vom fixa. Continuăm să fixăm cu ajutorul lacrimii, că astfel va fi mai rezistent. Și după fixăm cu fixatul. Exact la fel și cealaltă șuviță. Și extindem. Putem chiar și acum să fixăm cu fixatul. Ne devin ușor șuvița. Și fixăm. Ondulăm cu direcție spre coafură. La fel vă îndula și celelalte șuvițe de jur împrejur care le-am lăsat și vom efectua completarea. Să vă arăt cum vom aranja zona bretonului. Deci,
Așa, părul care cade direct pe față, luăm această șuviță, pulverizăm pudră la rădăcină, efectuăm o tapare apăsată spre rădăcină, fixăm bine cu fixator, netezim, după care vom usca cu ajutorul la ondulator și creștem în sus cu ondulatorul. Așa, și uitați pe ce volum putem obține. Netezim bine șuvița, după care vom efectua ondularea și vom aranja zona bucătării. Pulverizăm ceară pentru netezire, înainte de fixare cu fixator. Îți ținem frumos bucla, fixăm cu fixator și cealaltă șuviță exact la fel. Pulverizăm ceară, pieptănăm și aranjăm spre șuvița cealaltă. La final, nu uităm să fixăm cu fixator lichid și dacă sunt pufuri sau firișoare, mici de păr care atârnă, le direcționăm după direcția în care a fost aranjată bucla. Fixatorul lichid este cel care vă oferă o fixare puternică și un finisaj mai curat.